să mă uit pe YouTube. Ce vlogger sunt aici. Ce faci acolo? Nimic. Nimic. Ok, mă duc încă bănuță. Bine, bine, dacă ești așa curioasă, uite, ia telefonul. Uite, ia telefonul. Am aruncat. Da, și ce? Da, domn, telefonul. Unde să trag cu arcul? Uite că trag cu arcul în tine. Nu pot să trag cu arcul în tine, ești pe creative. Ok, eu mă uit la mai. Ce pisică? În fine. Mă uit pe telefon. Mamă, cât ți aici. Da, mă. Ce Ia să vedem. facem, iubi, o casă frumoasă. Nu, eu vreau să fac o mașină ca să plec de aici. Ce vorbește acolo, Silvia? Mă scuzați. Ia să vedem aici. Apăsat ceva nou. Vreați să descă prietele la Luș Angel, adică eu. Și plus că Lu și Aul nu la posimale. Bine, ăsta-i casa lui ei. M-am abonat și eu, acum are 14 abonați. În fine. Pisicile mele, ok. Reacționez cu o prietenă la Los Angeles. Am construit o casă nouă în Minecraft, pisicile mele, castelul Twilight. Twilight a devenit o prințesă, am găsit un cățeluș în Minecraft. Iar mă joc Minecraft, nuta lui Lupița 12, Lupița 12 partea 10 finalul, Lupița 12 partea 9, bla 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 și la la la. În fine. În fine, acum o să reacționez și eu la ea. La ce videoclip de ei să reacționez? Salvarea lui Lodică, salvarea lui Lodică. I-a trimis un comentariu. Cum adică Nănica s-a dus? A făcut acum 10 luni. Interesant. Chiar nu știu episodul ăsta. Să se vadă imaginea mai mare. Nănică poartă o șapcă. Sper că îi place numai lui. Se aude cum merge. Ai auzit? Se aude cum merge și cum face Nănică. Ha! Ha! Nani, îți lasă aici patul. Hai, știi. Interesant. Aruncă pe skeleton. Cred că se face. Așa. Așa, Nani. Mă, serios. Asupă. Așa, Nani. Ok. Este joacă Minecraft, cred. Da. Așa, uite-ți pătuțul. Nani, tu ce-ai devenit? Mai vei deveni pescar, Nani. Ce bine îmi pare. Și, da. Bine. Iar e pisica mea aici la mine. Îmi pare rău dacă s-au auzit că fungal minunător, dar e pisica mea la mine. Nu un pic de lag. Ignorați-o cât de mult puteți. Da. Uite o sperietoare. În casă. Da. Să dă un pic mai tare. Ce casă are? Casă. O să împrăjesc niște mâncare. Chiar nu știu. O să văd ce se poate prăji. Ce caută pământul? Ce să nu se poate prăji? Nu se poate prăji normal. Se poate prăji. E o casă cu un etaj jos și un etaj mai jos. Da. Bine, Silva. Bine. Mi-e foame.
Da, casă cu etaj, da. Să pun chestiile în chest. De unde a făcut iar rost Da, de bine, pare emeralde? cam chestul ăsta, adică e folositor. Nu s-a dus într-o mină și a căutat. Pisică, poți să torci un pic mai încet, te rog? Încerc și eu să fac ceva aici. Da, și eu în episodul trecut am găsit iron. În fine. Prima pâine. Mai am. Da. Pâine, normal. Am deja o grămadă din ăștia, așa că... Da, stați un pic. Ok, am revenit. Perfect. Profit, asta. De unde ai? Are chestia aia. Asta. Ce n-a zis asta? Ca hârtie m-au totălit, se poate duce Minecraft și apoi Roblox. Nu, gata. Trebuie să mă duc să... Ce zice că iubește Minecraft? Toată lumea, pentru că Minecraft e un joc foarte popular. Yay! Dar ce, doamne? Eu iubesc Roblox. Așa, acum... Nu vreau să fac. Să mă duc să fac chestia lui mică. Toată lumea să vadă. Da, tot playerii fac Ce chestia să asta. fac viața? Yes, închid. Se blochează. Yes, închiduși. Într-o pânză! Inutilă! Atunci de ce ai mai pus acolo? Atunci de ce ai mai pus pânza acolo? Dacă zici că pânza e inutilă. Aoleu. Oh. Trage un skeleton în tine! Eu fă rău! Ascultă-te într-o casă, dar lasă-l să facă rău. Golem! Nu pot să-l înfund, am cea mai slabă sabie din univers. Oh, uite un sat frumos. Oh, vai, golem, ajută-mă, nu-mi pasă că mi-e foame. Dar golem, ajută-mă! Golem? L-ai pierdut pe skeleton. Oh, tu ajută-mă, te rog! Ajută-mă! Oh. Wow! Brutal! Ce frumos! Cănuță, da, n-am, din păcate. Îmi pare rău, micuțule. Asta-i tot ce am. Mâncare. Tu, mă faci armuri? Mi-am case, că am chef. Ai spart fântâna. Sau nu știu cine a spart chiar. Oricum am să mă duc și n-am să fur nimic din sat. Mă duc să fac chestia aia. Dar oare cred că s-au dus scheletele? Ei, uite o casă. De data asta am să fac în partea asta. A plecat. Au! Asta mă gândeam că o să zici. Au! Uite ce. Hei, aici e locul meu. Tu de acolo. Da, tu. Da, eu E puternic cu sabia. Mhm. Nu tu. Uite un skeleton! Nu te ia. Fugi. Așa, fugi. Așa, bună fată. Fugi. Să mă duc în altă parte. Cu foc. Ce zici Mi-am aici? doar baterie. Ce vorbi singură? Ei, 8 minute. Nu e așa de rău. Nici eu nu știu. De ce ai mai pus asta aici? Dom'le, ce căut aici? Ce face? Silva? Un pasă. În fine. Trebuie să termin. Promit. Oh, se face noapte. Trebuie să mă duc. Pa. Chestie neterminată. Nu vreau să mă duc. Unde-mi casa? Am uitat de unde-mi casa. Am primit așa de tare. Voi realizez că vorbesc în ghilimele acum. E aici! Trage skeleton în tine, fugi! Nu mai trage cu arcul în mine! Scoate-te! Ceva! Fă ceva! Fă
fată, fă ceva! Nu mai urla. Te rog, Da, scuze, Silva. Ce? Oh, perfect. Ce mai vorbi pe aici? Da. Alo? Vai? Dimineața? O zi frumoasă iar în sat? Ce aș face? Da, ce să mai zic? Hei, toată lumea. Silva, dar tu ce faci acolo, în orașul nostru București? Hm? Te bați cu monștri! Minezi? Într-o chef ești? Ok. Uite. Am crezut că s-a evaporat. Bine, fac. Lumea. Iară, deci din sat să mă doară. Au. Oh, Uite un creeper! Fugi! Fugi, fata! Nu fugi! Scuze-mă, m-am luat. Se aude cam tare atunci când mănâncă. Atunci dă mai încet, fete. Da, bună idee. de ce am nevoie? De unghiță. Pentru că vreau să prind Auzi la ea. pește. Și nu știu dacă mai Super apă, de asta trebuia să dau eu acum. am de câte minute. Da. Da, păi, mă bucur că ați urmărit acest Doamne, filmuleț. Da, uitați-l și un creeper, așa că ne vedem data viitoare. Da. Da, dar de ce te frânge? O să dau și eu un like. Pentru că are nevoie. În fine. Ce față are? Era clipul ăsta de sus cu reacționez cu o prietenă la Los Angeles. Uite ce față are! Uite ce față! De ce sunt supărată că tu faci videoclipurile mai bune? Sau ceva? Nu știu. Nu știu ce îi face asta. Așa. Așa. E pisicuța! În fine, la ce să mai reacționăm? Mau? Prietena lui Lipa Lapăn. Dacă urmărești acest video, i-am trimis ce nume vreți să-i dau la prietena lui Lipa Lapăn? Eu i-am dat un like. Eu am zis, știu, îi vei da numele Margareta sau Lipi sau atât de multe nume de cățelușe. În fine. Doi skeleton aici, hai că de asta am vrut să dau eu acum. În fine. Ia să vedem. Dar cine a dat dislike aici? În fine, nu-i treaba mea. Nu-i chiar că nu-i treaba ta. Cățeluș! Da, gata, mă. E pe creativ. Nu adică e pe creativ. Că am văzut că a făcut așa, i-a venit o reclamă și tot a apăsat așa. I-a apărut butonele alea 3 și tot a apăsat pe ăla. Era pe creativ. Eu cred că era pe survival. În fine, crezi tu. Pești noi, partea 2. Dans. Nu am văzut. E cam scurt. Reclame cu fantastic. Stem fantastic. Salvarea lui Nenică. Da, și mereu se întâmplă asta. O să-l fac eu. Fată, am eu ceva de zis.
O să arunc cu fulgere pe tine. Ha, ha, ha! Am așteptat mult momentul ăsta ca să-ți fac o surpriză. O surpriză nemaipomenită. Răzbunarea mea e dulce ca zahărul. Acum începe șmecheria. Yes! A fost simplu. Mi-am amintit, a fost cam ciudată faza aia. Dar, în fine. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să dați like și subscribe și să vă abonați la canalul meu. Bye!